Unul din subiectele de mare interes discutate la conferința de presă a Casei Județene de Asigurări de Sănătate Neamț a fost legat de finanțarea de către casă a celor 7 programe de sănătate cu referire la cazurile de boli rare. Dr. Magda Spânoiu, director executiv adjunct, medic șef al Casei de Asigurări de Sănătate Neamț, a dat detalii despre această activitate. În legătură cu programele naționale de sănătate, datorită faptului că lucrurile sunt destul de tehnice, am pregătit un material sintetic pe care văd că îl aveți deja, așa că o să punctez câteva lucruri care pot fi de interes. În județul Neamț se finanțează medicamente și materiale sanitare pentru 7 programe de sănătate. Oncologie, diabet, boli rare, hemofilie, post-transplant, boli endocrine și ortopedie. Aveți anexat și un tabel cu o situație comparativă privind numărul de beneficiari și sumele care s-au cheltuit pentru fiecare dintre aceste programe în 2017 și 2018. Veți putea observa că și numărul de beneficiari și sumele alocate și consumate au crescut. Noutatea începând din 2018 este finanțarea în țară și în Neamț a unei boli rare noi care a fost introdusă de anul trecut. E vorba de angioedeme ereditar și e important pentru că suntem un județ care avem o incidență destul de mare față de restul țării, pentru că este o boală ereditară familie, cu caracter familial. Avem 5 cazuri într-o zonă limitată a județului. Este o boală deosebită care poate duce la deces, la erori mari de diagnostic, din cauza că este o boală foarte rară și puțin cunoscută de medici și de anul trecut acești 5 pacienți au intrat în tratament fără nicio dificultate, își pot procura rețetele, medicamentele necesare, n-am avut nicio problemă de finanțare. Medicamentele pentru tratarea unei asemenea boli rare, respectiv angioedemul ereditar, sunt foarte scumpe, de peste 673.000 de lei pentru o jumătate de an. Anul trecut, programul a început să se deruleze abia în a doua jumătate de an. Cei 5 pacienți cu boli rare primesc tratamentul în funcție de numărul de accese pe care le au. Medicația se auto-administrează. Pacientul primește de la medic o altă rețetă doar în momentul în care prezintă medicului fiolele folosite. Boala este supravegheată de un medic din Târgu Mureș, unde se află centrul de referință. Conform informațiilor primite de la CAS Neamț, cazurile din județ sunt cu accese mai frecvente decât în alte județe din țară. Investigațiile pentru această boală rară se fac în afara țării.